pentru curaj și fapte bune, veniți ca să ne amintim de marile glori străbune. S-a format în depărtate neamul de românesc. Româna și de viță veche, colo același grebă, da? Cu straie fără pereche, ne-ntrecuțe pe trecea. Toți cu inima română, în suflet purtam, doar să trăiască frontul țară marea lor. Când cădează stăpân, papa hantă străioșescă, aleamului românesc. Sentimente de dragoste și respect pentru limba română, țara noastră, poporul român, strămoșii noștri, pentru obiceiurile și tradițiile strămoșești, pentru istoria și eroii noștri, mândria că suntem descendenții unor oameni curajoși și iubitori de neam și țară. Bandera României! Din culori de curcubeu, îngletită în culoană, trec cu dragoste mele pentru patria strămână. Trei culori ca trei petale, le alătur și-mi fac stea. Ceneta țărilor române. Odinioară trăia pe aceste meleaguri o mamă care avea multe picele, pusese nume frumoase după chipul naturii și frumuseților ei. Al pădurilor, munților și apelor. Transilvania, Moldova, Bucovina, țara românească, Dobrogea și Basarabia. Dar iată că la răstimpul se abătea pastră în prin aceste ținuturi și îi răpea câte o pică. Mama se întrista, ne spus după fiecare, dar de plâng nu a plâng niciodată. Și nici nu s-a plecat. Era panică precum un stejar. Lupta vitejește pentru a-i găsi picele și a le aduce acasă în sânul familiei. Care mai mândre decât mine între toate țările semănate de Domnul pe acest pământ? Care alta se îmbogăbește în zilele de vară cu flori mai frumoase, cu vene mai bogate? Care alta are în simțul ei capitala care a stat ascunsă printre munții atâtea vecuri de mii de ani? Visez la râul limpe și locuri scripitoare ce au fost părtașe suferințelor îndelungate. Sper că ați ghiciți în țara românească. Mă întreb, care dintre noi a avut pe lumea o soartă mai dușmată? Ce neam de oameni a stat mai putea și mai întreg în fața după dureri? Unde ar fi ajuns el astfel dacă ar fi fost lăsat în pace? Suferințele acestea au pus o bândețe divină pe figura țăranului nostru. Inima lui e plină de milă pentru cei nenorociți. Într-o zonă așa de frumoasă, cu trecut așa de glorios, cum să nu-ți ridici fruntea ca calmi strămoși și să-ți pui mândră sub Moldova? Pe culmea cea mai înaltă a munților Carpați se întinde o țară mândră și binecuvântată între toate țările. Un grup de munți ocolește precum zidul o cetate toată această țară și dintr-un insul Icicolea se desfac întinzându-se până în centrul ei. Ca niște păduri proptitoare, mai multe șiruri de dealuri înalte și frumoase, păduri turpoase, cumpliase și năruite, strângi prăpăstoase și comori neasemănite. Aceasta este Transilvania. Precum țara cea mai mică, țărișoara în care toate cele trei flori nemuritoare își întind tulpinile, prin Marea Neagră. Ați ghici cine sunt eu? Sunt Dobrogea, ținut ce se întinde de la Dunăre la Marea Neagră.
Cine se florile voastre, rămâne la sat, vrem să fim întotdeauna alături de voi. Alice, noi suntem Basarabia și Bucovina. Și uite așa, un timp obosit, biata mama a reușit să-și aducă din nou toate fiicele acasă, unindu-le în jurul ei ca un copac mestos cu ramuri bogate. Și când le-a simțit pe toate lângă ea, a fost în timp aceea fericită și i-a întinerit dintr-o dată, pentru că unirea lui dădea putere, iar se da de dreptate și libertatea a făcut promovitoare. Trăiască România! Pe bună vom fi în vărâncie! De 1 decembrie, prezentez locul nostru este unde știți. Suntem unde sunt munții Dunărea albastră, suntem unde sunt tata și cu mama noastră. Ca să te simți bine, căci aici istoria nu-i doar un simplu cuvânt, ci simt șoboi, inimă și suflet, iubirea adâncă pentru al tău pământ. Iată-te, române, visorul cel de moarte.
Frații cu inima la